Alți fotbaliști de la Moviști au venit să-i salute. Imediat aceștia au plecat, cum pleacă acum și Florin Costea către poarta lui Lobonț. Costea, Lobonț, bare, mingea rămâne, Costea! Fantastica serie a fraților Costea continuă. Mostră de contraatac, colaborare între fotbaliști și destin, pentru că bara a intervenit acolo pentru a-i oferi mingea de gol lui Mihai Costea. Iată ce a făcut Florin Costea, mai întâi cu play și apoi cu Simao. Șutul acestuia a fost respins în bară cu degetele de Lobonț, cel care n-a mai avut ce să facă în momentul în care Mihai Costea a trimis mingea în poartă.